Okay, I'm back, and I know my first Numa video didn't work out, so I'm probably just gonna delete that one. And I hope this one's better. So, hope you like it. Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea. Alo? Alo? Sunt eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei, mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei, mi-amintesc de ochii tăi, ei. Te sun să-ți spun ce simt acum. Alo? Thanks for watching. Give me comments.